Salutare! Iată câteva cărți minunate pe care le puteți citi alături de cei mici și să vă distrați în același timp împreună. Sunt cărți cu întâmplări vesele, cu animăluțe. Ursul Mișu și aniversare. Aici puteți cunoaște pe Ursul Mișu și prietenii săi care încearcă să depășească tot felul de obstacole în a organiza petrecerea Ursului Mișu. Hai zâmbește, mopsule îmbufnat. Mopsul cel îmbufnat are o zi în care nu are chef să zâmbească, iar ceilalți, inclusiv familia sa, încearcă să-i arate care sunt motivele pentru a zâmbi. Nu mai suntem niște bobocei. Bobocei de rață au crescut mari și, deși mami este încă foarte protectoare cu ei, aceștia îi tot reamintesc că nu mai sunt niște bobocei mici și sunt destul de mari pentru a se descurca singuri. Harry și Harrieta, cum s-au cunoscut? Aici o să găsim niște ilustrații superbe de la fermă cu o grămadă de animăluțe și cum își petrec ei ziua și reușesc să se împrietenească. Larson are o zi proastă, se întâmplă uneori să avem și zile proaste, iar Larson are una cu adevărat cu susul în jos. Nu îi iese absolut nimic, însă se consolează cu ideea că mâine va fi o zi mai bună. Iar râsul este cel mai bun medicament, așa cum se întâmplă și în casa veseliei a unui doctor deosebit care îi tratează pe pacienții săi cu voie bună și veselie. Crocodilul și girafa, o familie absolut obișnuită, o carte cu ilustrații foarte haioase unde putem să învățăm despre diferențe și despre faptul că este în regulă ca fiecare să fie diferit. Spor la citit și sper să vă bucurați de aceste cărți deosebite alături de cei mici.